Pentru a începe, trebuie să vă înregistrați un cont. Faceți click pe acest buton. Introduceți adresa DVS de e-mail și creați o parolă. Citiți politica de confidențialitate și termenii de serviciu. Faceți click pe acceptare și înregistrați-vă. Acum trebuie să vă confirmați contul la oficiul poștal unde ați primit mesajul. După aceea, introduceți din nou datele DVS și faceți click pe conectare. Acum faceți click pe butonul cont, aici veți găsi numele, prenumele, data nașterii și numărul de telefon. Acum puteți face click pe adăugarea fotografiei. Selectați fotografia și faceți click pe salvare. De asemenea, dacă doriți, aici puteți să vă schimbați oricând adresa de e-mail și parola. Am terminat cu configurarea contului DVS, acum să alegem un produs. Să spunem că ne plac aceste păpuși și facem click pe ele. Vezi toate informațiile pe care vrei să le știi despre ele. Selectăm serviciile pe care dorim să le adăugăm și facem click pe adăugare la coș. De asemenea, putem scrie un mesaj către vânzător. Am întrebat dacă este posibil să adăugăm un plasture cu numele păpușii, iar vânzătorul a spus că este posibil. Faceți click pe pictograma coș. Verificați serviciile pe care le-am selectat pentru produsul nostru. Și faceți click pe acest buton. Vă verificăm trecutul. În continuare, alegem o metodă de plată și, după aceea, o metodă de expediere. Alegeți orașul în care locuiți. Adăugați comentarii cu privire la personalizarea păpușii. Faceți click pe trimite comandă. Vânzătorul a confirmat comanda și a expediat-o. Faceți click pe comenzile mele și aici vedem păpușile comandate.